presezi sau frești din dinți în timpul somnului sau ziua când ești stresat, e posibil să suferi de bruxism. Se poate determina uzură dentară accentuată, sensibilitate dentară, dureri articulare și musculare, ineficiență masticatorie. Pentru menajarea bruxismului, stresul este cel care determină bruxismul, mai ales în timpul somnului. A doua etapă ar fi să confecționăm o gutieră care se poartă în timpul nopții pentru a reduce din presiunile și scrâșnirea dinților. Tratarea sensibilității dentare, dacă aceasta este prezentă. Și tu scrâșnezi dinții în timpul somnului? Dacă da, lasă-mi jos în comentarii.